Tiroidita Hashimoto este una dintre cele mai frecvente afecțiuni tiroidiene, iar simptomele sale pot afecta în mod semnificativ calitatea vieții. Cercetările arată că modificările dietei și ale stilului de viață pot ameliora simptomele. Fiecare pacient cu boală Hashimoto răspunde diferit la tratament, motiv pentru care o abordare individualizată pentru această afecțiune este atât de importantă. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video vreau să-ți vorbesc despre alimentația în această afecțiune. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Tiroidita Hashimoto este o boală autoimună care distruge treptat țesutul tiroidian prin intermediul limfocitelor. În cele din urmă, deteriorarea glandei duce la producția insuficientă de hormoni tiroidieni. Mulți pacienți constată că simptomele persistă chiar și cu medicamente, de aceea dieta și modificările stilului de viață joacă roluri vitale în gestionarea acestei afecțiuni, inclusiv pentru reducerea riscului de apariție a altor afecțiuni, deoarece persoanele cu boală Hashimoto prezintă un risc mai mare de a dezvolta și alte boli autoimune, dislipidemii, obezitate sau diabet zaharat. Aceste modificări pot ajuta la reducerea inflamației, încetinirea sau prevenirea leziunilor tiroidiene cauzate de creșterea anticorpilor tiroidieni și gestionarea greutății corporale, a glicemiei și a nivelului de colesterol. Iată câteva sfaturi nutriționale bazate pe dovezi pentru a ajuta la tratarea bolii Hashimoto. Să vorbim mai întâi despre dieta fără gluten. Multe studii indică faptul că persoanele cu tiroidită Hashimoto au un risc mai mare de a avea și boală celiacă în comparație cu populația generală. Ca atare, se recomandă ca toți cei diagnosticați cu Hashimoto să fie supuși screeningului și pentru boală celiacă. Unele dovezi sugerează că dietele fără gluten pot aduce beneficii persoanelor cu boală Hashimoto, reducând nivelul anticorpilor, îmbunătățind funcția tiroidiană și nivelul vitaminei D. În dieta fără gluten trebuie evitate toate produsele din grâu, orz și secară, adică paste, pâine și alte produse din făină. Ia în considerare eliminarea produselor lactate. Intoleranța la lactoză este foarte frecventă în rândul persoanelor cu boală Hashimoto. Dacă bănuiești că ai intoleranță la lactoză, poți să faci teste pentru confirmare, iar apoi eliminarea lactatelor poate reduce problemele digestive, având impact și asupra funcției tiroidiene. Trebuie reținut că nu toți pacienții cu Hashimoto au intoleranță la lactoză. Adoptă un regim cu alimente integrale bogate în nutrienți. Dietele cu conținut redus de zahăr adăugat și alimente foarte procesate, însă bogate în alimente cu conținut mare de nutrienți valoroși, te poate ajuta să-ți îmbunătățești starea de sănătate, să-ți controlezi greutatea și să reduci simptomele tiroiditei Hashimoto. Ori de câte ori este posibil, pregătește-ți mesele acasă folosind alimente hrănitoare precum legume, fructe, proteine, grăsimi sănătoase și fibre. Aceste alimente oferă beneficii antioxidante și antiinflamatoare puternice. O dietă antiinflamatoare bogată în fructe și legume poate reduce semnificativ simptomele. Legumele, fructele, condimentele și peștele gras sunt doar câteva exemple de alimente cu puternice proprietăți antiinflamatoare. Iată ce alimente să alegi dacă suferi de tiroidită Hashimoto. Fructe, cum ar fi fructe de pădure, pere, mere, piersici citrice, ananas, banane. Legume fără amidon, dovlecei, anghinare, roșii, spanac, morcovi, ardei, brocoli, rucola, ciuperci. Legume cu amidon, cartofi dulci, cartofi simpli, mazăre, dovlecei. Grăsimi sănătoase, avocado, ulei de nucă de cocos, ulei de măsline, fulgi de cocos, iaurt integral. Surse de proteine de origine animală, somon, ou, cod, curcan, creveți, pui. Cereale fără gluten, orez brun, ovăz, quinoa, paste din orez brun. Semințe și nuci, caju, migdale, nuci de macadamia, semințe de floarea soarelui, semințe de dovleac, unde arahide, unde migdale. Fasole, linte, năut. Substitute de lactate îmbogățite cu calciu sau vitamina D, lapte de cocos, iaurt de nucă de cocos, lapte de migdale, lapte de caju sau brânză de capră. Și iată ce alimente ar fi bine să eviți. Zaharuri și dulciuri, sucuri, băuturi energizante, prăjituri înghețată, produse de patiserie, prăjituri, bomboane, cereale îndulcite, zahăr alb. Produse din făină rafinată, paste, pâine albă, tortilia covrigi. Alimente foarte procesate, margarină, mezeluri cârnați, cereale cu gluten, grâu, orz, secară, biscuiți, pâine, fast food și alcool. Este important să experimentezi pentru a găsi cea mai bună variantă pentru tine și de asemenea e bine să colaborezi cu un nutriționist cu experiență în boli autoimune. Unele cercetări indică faptul că anumite diete cu conținut redus de carbohidrați pot ajuta la reducerea greutății corporale și a anticorpilor tiroidieni la persoanele cu boală Hashimoto. Aceste diete speciale asigură 15% din caloriile zilnice din carbohidrați și restricționează alimentele goitrogenice,
Goitrogenii sunt substanțe găsite în legumele crucifere și în produsele din soia care pot interfera cu producția de hormoni tiroidieni. Cu toate acestea, legumele crucifere sunt hrănitoare, iar gătitul le diminuează activitatea goitrogenă. Astfel, este puțin probabil ca acestea să interfere cu funcția tiroidiană, cu excepția cazului în care sunt consumate în cantități extrem de mari. Unele dovezi sugerează că soia dăunează funcției tiroidiene, astfel încât mulți oameni cu Hashimoto aleg să evite produsele din soia. La final, să vorbim despre suplimentele nutritive care pot ajuta la reducerea inflamației și a procesului autoimun la persoanele care suferă de boală Hashimoto. Seleniul. Studiile arată că administrarea a 200 de micrograme de seleniu pe zi poate contribui la reducerea anticorpilor antitireoperoxidază sau pe scurt ATP-ul. Zincul este esențial pentru funcția tiroidiană. Cercetările sugerează că atunci când este utilizat singur sau alături de seleniu, administrarea a 30 de mg din acest mineral pe zi poate îmbunătăți funcția tiroidiană la persoanele cu hipotiroidism. Curcumina. Studiile pe animale, dar și pe oameni au arătat că acest condiment cu puternic efect antiinflamator și antioxidant poate proteja tiroida, fiind util în majoritatea bolilor autoimune. Vitamina D. S-a demonstrat că persoanele cu boală Hashimoto au niveluri semnificativ mai scăzute ale acestei vitamine față de populația generală. Mai mult, studiile leagă nivelurile scăzute de vitamina D cu severitatea bolii. Vitaminele din complexul B. Persoanele cu boală Hashimoto tind să aibă un conținut scăzut de vitamina B12. Administrarea unui complex de vitamine B crește nivelurile de B12 și alte vitamine B importante. Magneziu. Nivelurile scăzute ale acestui mineral sunt asociate cu un risc crescut de boală Hashimoto și cu un titru mai mare de anticorpi. În plus, corectarea deficiențelor de magneziu poate reduce gravitatea simptomelor la persoanele cu boală tiroidiană. Fierul. Persoanele cu boală Hashimoto sunt mai susceptibile de a dezvolta anemie. Pot fi necesare suplimente de fier pentru a corecta o deficiență. Și alte suplimente, cum ar fi uleiul de pește, acidul alfa-lipoic și N-acetilcisteina, pot ajuta persoanele cu boală Hashimoto. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești.